Lauț, e clar de ce se numește Love Valley. Salut! Suntem la ieșirea din Gheoreme. Da, și avem în spate niște baloane cu aer cald care se ridică. Da, nu credeam că să le mai prindem acum la ora asta, e cam 9:20 și am pornit spre Love Valley. Ne-a lăsat autobuzul aici pe drumul spre Cavușin. Da, cheamă, la da. 2 km de Cavușin, ieșirea din Gheoreme și Și imediat căutăm intrarea pe traseu, dar ne-am oprit să vedem baloanele. da, că de obicei la ora asta nu prea mai sunt, dar am înțeles că ar fi unii care învață să conducă baloanele. Și de asta le vedem la ora așa târzie. Baglidere Vadisi. Așa ceva, nu știu cum se citește, dar Vadis e Potec. Vale. Vale? Fapt, da, vale. Da, vale. Da. Uite, încă avem baloane. Sunt multe. De asta sunt foarte multe care aterizează și iar se ridică. Pentru că la orele astea zicea Gazda. gazda, da, fata de la cazarea noastră, că la ore din astea ei învață să piloteze baloanele. Da, și acum au și coșuri mici, de 2-3 persoane. Da, astea nu coșurile sunt din mari. alea mari. O să ne trezim și noi într-o dimineață foarte, foarte devreme. Când răsare soarele, să vedem toate baloanele Din lume. din lume. Nu se înalță tot timpul. De exemplu, ieri și... Da, ieri, alaltă, ieri a fost foarte ceață și frig și nu s-a ridicat niciun balon. Dar zilele astea cu soare sigur se ridică și vrem să le vedem și noi. Nu o să ne luăm tur cu balonul, deși știm că toată lumea zice că e un must când ajungi în Capadocia. Dar 200-250 de euro de persoană e cam mult pentru bugetul nostru, adică cu banii aia putem să Stăm în lună. mai stăm 9 lună. Cum nu? Dar te mai cazezi cu banii Da, aia o lună. mult. O lună și jumătate. Nu chiar, că am plătit cam $200 de pe 2 săptămâni, cam așa. Da, de Andrei am stat o lună cu 350. Da, și asta e drept. Deci da, cu banii ăștia putem să stăm mai mult într-un loc. Și oricum avem drona, când ridicăm drona vedem cam ce se vede din balon. Bun, da, nu e același lucru, că e altă experiență și... Da, că vezi cu ochii tăi. Da. Dar acum nu ținem neapărat să Ne urcăm noi facem pe dealuri. asta. Noi am intrat pe traseu de pe drumul dinspre Gheoreme spre Cavușin și vrem să ieșim înapoi în Gheoreme. O să pun o hartă undeva aici. Da. Teoretic, că s-ar putea să, pe traseu să ne gândim să mai facem ceva, dacă e cea Da, scurt s-a mai traseu. întâmplat asta, să ne adaptăm din mers. De asta, dar traseul zice că e 2 ore, cam așa, 2 ore jumate. Și dacă faci asta la 12, deja ești în Gheoreme Da, e destul de scurt și, traseul. da, eventual o luăm pe altă parte și ajungem spre casă pe jos. Vedem și primele formațiuni din Love Valley. Lauț, e clar de ce se numește Love Valley, valea asta, nu? Da, clar. Ți era clar?
Cum ți se pare? Îmi place. Place? Da. Deci pentru a ajunge fix printre formațiuni se abandonează drumul principal, practic poteca marcată, care e acolo. Și după aia se revine la bornele care indică traseul. Nu, că acolo sus numai urci ca să faci o poză, cobori. Mergem pe aici, pe marcaj, pe potecă. Se aud păsările. Da, vreme frumoasă de primăvară. Am avut o mică pauză de mână de ajutor. Erau niște fete care se urcaseră pe o văiugă de aia, o pantă de aia foarte abruptă, sau vreau să coboare, n-am înțeles exact. Da, ele erau sus și voiau să coboare. Efectiv, Da, undeva- era un tobogan. Așa ceva cum e acolo. Și le-a dat mână de ajutor să coboare ca un pictoțor. Pe mine m-au trecut toate transpirațiile. Da, e ca un topogan, exact ca un topogan. Și bine, noroc că aveau încălțăminte de teren accidentat, dar Nu, dar n-ai cum să-ți dai drumul pe acolo. Era chestia că una dintre ele era blocată, că așa ne-a atras nouă atenție. da, deci coborâse. Poate că și era blocată efectiv la mijlocul toboganului. Dar au coborât de siguranță, e ok. Și acum ne continuăm drumul pe... Pare rău. Ele nu păreau așa speriată, numai după aia tremura un pic. Da, superb se vede peisajul. Uite-le pe fete în spate. Hm? Fetele sunt în spate. Da, acum coboară și fetele în alergare. Semn că tot e bine. În stânga zici că scăsuțe de Da, păi și astea. pitici. Da, vezi că am ferestre. Da. Oare mai sunt biserici aici? Bănuiesc că sunt pe undeva, că pe toate văile sunt. Am văzut o testoastă. Uite-o. Ești fără nevătămată. L-a picat de aici. Traseul ăsta merge până la Ucisar, unde e castelul. Dar noi nu o să mergem până în Ucisar pentru că am fost deja acolo. Așa că o să vedem prin ce parte ieșim de pe traseu. Te vezi, da, mai ești cam întunecată. Că afară e foarte soare, acum. Da, vă invit pe la mine. Ne-am găsit căsuță. Dar nu ai comentat cara aia, încă nu a ajuns. Nu. Hai de mine, uite-te ce trebuie să fac. Da, e în construcție încă. După cum se vede acolo avem niște răftulețe. Am cumpărat o cană. Are ușă, are Da, fereastră, cămară. Da, ce mai trebuie? Și uite ce viu ai acolo. Vezi? Nu mai trebuie nici balcon. Nu mai, ce balcon. No, hai să mergem să vedem cum ajungem spre Gheoreme. Se pare că am găsit poteca să ieșim din vale și să mergem spre Gheoreme. Sperăm că e potecă destul de sigură. Ce? Testoasă? Nu, e plin de șopârlici.
Da, o grămadă de șopârlici, da. Deci cam spinos, așa-i? Sper că nu-i prea sus pe acolo. Ce? Aici e o șopârlă mare. Da? Aia nu e așa mare, da, am văzut și noi mari. În stânga merge sau în dreapta? Ce se văd? Păi văd că e și în stânga o potecă. Că în dreapta mi se pare cam abrupt. Că aici nu apare amândouă. Deci înainte trebuie. Cred că pe aici. Da, hai să vedem, dar dacă nu e ok, după nu putem coborî. Cred că m-a dus pe val. Avem bețe de trekking acasă. Le-am lăsat acasă. De mâine le luăm. Trebuiau luate, dar nu le-am luat. Așa. Nu e foarte brut, doar că am necos. Gata. Uite acolo o altă căsuță. Să vezi că putem intra în căsuța aia, poate. De acolo din stânga, unde e fereastră. Păi și pe unde să intră în ea? Nu știu, vedem dacă se poate. Super! Super fain. Da. Uite în față și formațiunile. Practic asta e Love Valley pe care o vedem în toate pozele și așa. Toată lumea se oprește aici, face poze și se întoarce înapoi. Nu prea fac mulți tot traseul. Da, uite câtă lume e acolo la terasă. Da. E acolo o cafenea ceva improvizată și... Deci, Ce plin de practic, lume acum. valea ține până în Ucisar, dar formațiunile sunt doar aici, la început. Da, la intrare dinspre Cavușin. Da. Ne-am mai întâlnit așa pe traseu cu mai mulți trecări, dar nu sunt foarte mulți. Poate că în sezon e plin pe aici, dar acum nu ne place așa mai... E numai bine. Da. Ce pantă e aici? Poftim? Nu, vezi dacă e ok în față. Nu, e ok. Fiu. Și iată-ne sus. Acum avem priveliște superbă de sus asupra întregii văi. Și nu doar valea, se vede și îmi pare celălalt înspre Red Valley. În depărtare. Acum e foarte clar valea. Da. Se vede. Da, se vede până la Ucisar. Acolo e castelul de la Ucisar. Frumos și de sus. Frumos și de
de sus frumos și de jos. Uite, am spus să vedem muntele ăla, Wow, al da. doilea, cel mai înalt. Da, deci acolo, Cum se chema? acolo e vârful, o să ne uităm pe, că nu știu exact cum se pronunță. E un munte vulcanic care a rupt acum 7000 de ani, ultima dată cam așa. Și e al doilea din Turcia, din câte am înțeles, după vârful Ararat. Nici ce ne zicea gazda, e chiar lângă Kayseri, Erciyes. Erciyes. Erciyes se cheamă, da. Da, așa e pronunțat, cum e scris, nu știu dacă se pronunță la fel. Dar e superb. Da, deci acolo tot timpul e zăpadă. Păi da, 4000 de metri, Din aia, da. 3900 și un pic avea. Deci asta a fost vulcan. Da, toată zona asta la bază e rocă vulcanică pe care s-a depus Da, aluviuni și... ca fundament cred că e tuf vulcanic și după aia în timp s-a tot erodat. Și de asta sunt toate formațiunile astea așa spectaculoase. Da, bun, hai să mergem mai departe. Hai. Pe aici pe platou și vedem unde ieșim. Nu, asta da cafenea. Să ai priveliștea asta. Dar eu nu înțeleg. Cred că vin cu mașina până la locul ăla, acolo, și își fac aici Vin până sus, da? punct de alimentare. Pe acolo, vezi? Potecaia. Da, da. Uite ce populat e acolo în față deja. Da. Da, sunt cafenele acolo și majoritatea turiștilor sunt La cafea. ca în vacanță, nu ca noi. Da, umblăm toată ziua de... Vezi, dacă te mai întreabă cineva de ce urci pe munte, uite, de asta urci. Da. Aici e chiar lejer. Oh, deci m-am speriat. Go back there. To the right. Și m-am speriat de pătărnic, că nu mă așteptam să fie acolo. Hai să vedem pe aici. Pe unde? Vezi că vine și o mașină. Uite, avem în fața drumul. Da, și în dreapta Gheorene. Și o să încercăm să mergem puțin spre Red Valley sau Rose Valley ca să vedem mai de aproape, sau mai de sus de fapt. Acum trebuie să găsim mai un drum care să ne coboare la drumul principal și de acolo să urcăm înapoi. Păi trebuie să vedem pe unde e Dar nu încolo aș coborî eu. călăruie. N-aș merge spre oraș. Da, dar trebuie să mergem încolo. Aș merge mai degrabă, da, spre... ca să scurtăm din... Aici este o potecă care mi-a dat pe hartă, numai trebuie să ajungem la ea. Și dacă nu e foarte abrupt, coborâm așa pe nemarcă, pe nepotecă. Da, sunt tot felul de poteci care nu apar tot timpul în aplicații și dacă le găsim le mai luăm după ele. Așa e aici, mergi pe toate cărările. Uite, panoul solar pus acolo. De aici se închiriază cai, nu? Ca să te plimbi cu ei. Bine, asta e unul dintre puncte, că sunt mult mai multe. Are mânz. E acolo în iarbă. Da, avem la picioare, da. Deci suntem aproape de drum, că e șoseaua în față. Și mai trebuie să găsim poteca spre Red Valley. Cald, domnule, astăzi, cald. Păi da, dacă nu era așa cald, nu mai aveai tu cerul așa clar să vezi până la Erciyes. Da. Era fost frig de câte grade? Că erau 6, Deci noi am mai fost pe valea aia pe Red Valley și nu am văzut nimic spre muntele ăla, adică nici nu știam că... Bine, știam că e pe la Kayseri, dar n-am văzut deloc spre el. Da, aici când e frig, când e cald, e cald.
Da, trebuie să ai straturi. Suntem la 1100 de metri, cam așa. Gheoreme la 1100 și muntele acolo de lângă Gheoreme cam la 1350-1400. Deja se văd Rose Valley și Red Valley. Deci acum am intrat pe traseul cu Rose Valley, pe unde am fost și acum 2 zile, cred. Da. Dacă n-ați văzut... Da, e răcoare. La soare e foarte cald, chiar dacă arătau doar 18 grade, dar se simte mult mai cald. Deci, cum ziceam, dacă n-ați văzut vlogul în care ne plimbam pe aici într-o zi cu mai mulți nori și cu ceva ploaie, vă lăsăm un link în descriere. Din la soare. Da, și acum mergem spre punctul de belvedere deasupra de Red Valley, de Valea Roșie, de unde încercăm să ridicăm drona dacă nu bate vântul prea tare și e ok. Și să avem o priveliște asupra văii, că astăzi e perfect senin. Și văd, dar vreau să văd muntele. Și muntele, da. Fără niciun obstacol între noi și munte. Ce priveliște avem! De acolo de undeva venim noi și vrem să ajungem acolo sus, unde este steagul, adică acolo. Mai un pic. Nu de aia. Uite că sunt oameni acolo. Da, da, se văd oamenii, că e senin astăzi și vreme bună și cald, bate vântul, se aude și microfon probabil. Haideți să mergem. Grijă aici. Lau, te aștept aici, la fereastră. Wow! Cum se vede muntele. Place foarte mult, cum se vede tot în jur, de la munte până la toate văile și toate platourile astea care se văd în depărtare. Foarte fain că este senin perfect astăzi. Da. Nu e nici praf în atmosferă, nici umiditate. Deci mergem spre vârful cel mai înalt de aici din zonă, unde era steagul. Ca în depărtare se vede muntele vulcanic. Și mai avem un pic să ajungem sus pe platou, acolo unde era steagul. Poate că e ok, destul de lejeră, nu e nimic abrupt. Avem un cățel care s-a luat după noi. Haide, că mai un pic să am ajuns. Suntem sus. Sunt aproape extenuată. Steagul apărea așa aproape, dar încă nu mai ajunge la el. Dar oricum merită peisajul. Uite și steagul. Merită peisajul. E super. Nu e nimeni sus. Perfect.
Batem pe vânt, dar e bine că oricum e cald. Am făcut o pauză aici sus de masă și de relaxare și admiram toată valea, toate văile, toate crestele din jur. Și să ne uităm și noi, că nu știm pe ce vârf am urcat. Cred că e Boz, dacă nu mă înșel. Și o să mă uit și o să scriu aici. Da, Boz Tepe, cred că așa se numea, Tepe, cred că e vârf. Și acolo, în față, e castelul de la Ucisar, unde ziceau ei că e cel mai înalt punct din Capadocia, dar nu cred că e cel mai înalt Păi punct. de aici nu pare a fi cel mai înalt punct. Da, pare mai sus. Și oricum, și dacă noi suntem noi mai sus, în spatele castelului, nu știu dacă se vede foarte bine, că e soare cumva chiar în față. Dar priveliștea e superbă de aici. Sper că se aude, că vântul bate foarte tare. Îți place unde te-am adus? Da, îmi place unde m-ai adus. Acum nu mai sunt obosită, mi-a trecut oboseala. Da. Da. Păi așa, pe vârf, când ajungi, se duce bățeala. Deci acolo în depărtare avem, cum ziceam, vulcanul stins, care nu mai e activ de vreo 7000 de ani. A fost ultima erupție acum 7000 de ani aproximativ. Vulcan care astăzi e muntele RGS. Așa, niciodată nu-mi iese. Vulcanul a umplut toată zona asta cu lavă, tot ce se vede în față și de-a lungul miilor de ani relieful a fost erodat. Deci acolo sus bătea vântul foarte tare, aici aproape că nu mai bate deloc când facem trecerea spre... Se aude moscheia. Da? Cât e ceasul? 4:30? Da. Da, 4:30. El deja știe orele. Da, de da. rugăciune. Da. A, și uite acolo în stânga, acolo chiar în față, se vede Avanus. Sau Cavușii, nu știu exact care e primul. Că sunt foarte apropiate. Și acolo sunt foarte multe biserici și foste locuințe din alea săpate în stâncă. Și de aici, cu muntele RGS în spate, Ne pregătim să coborâm spre drumul principal, de unde luăm autocarul, microbuzul spre casă. încheiem acest video aici. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și ne vedem în următorul video.